Am terminat de halit. Am mâncat niște mâncare. Nu putem să spunem extraordinară, dar a fost o mâncare. Bă, a mers. N-a fost nici rău, n-a fost nici extra bun, a mers. Dar finalul va Putea fi să fie mai bun. apoteotic finalul. De ce? Pentru că Pentru că vom mânca desertul bine cunoscut de pașteiș de Belem. pașteiș de Belem, pașteiș din Nata, da. Nu știu, am intrat în un cartier aici, nu știu, petrecere, și că suntem pe centru vechi. Să știi că peste tot am văzut că e... Asta suntem pe The Pink Street. The Pink Street, oh my god! Nu știam. Check this out! Aici au umbreluțe ca pasajul ăla de la Victoriei. Aparent au o viață de noapte foarte bine dezvoltată și lumea aici vine să se distreze, să facă petreceri și nu în pijamale. Let's go party, everybody! Yeah! Come on Barbie, let's go party! Wow! Suntem pe Pink Street, deci let's go party Barbie! Așa, uite bă, ce corulețe pe aici, uite ce pastici din Nata aici pe podul ăsta. Man! Pink Wine Point. Faci și tu o poză. Poți să faci o poză cu mine? 10 lei. A, dar nu se vede pe lumina asta jalnică. Jaleu. E jaleu. Atenție. Suntem bine, oamenii ne-au făcut semn dacă vrem și noi ceva. Nu vrem, că suntem bine, suntem deja pe pastile. Luăm Nurofen forte. Mergem să mâncăm niște pastei din Nata. Din Nata, hai să vedem dacă e bună. Mama... Apă? Apă la tribord. Mama lor. Ok. Și cam asta. Ne-a întrebat tipul de la toneta de ziare, de la servișerie, dacă facem vlog, că ne-a văzut că filmam și ne-a cerut și nouă, ne-a cerut canalul și bineînțeles că nu i l-am dat. Ce pana mea, trebuie să fii român, altfel. Nu, îl salutăm pe această cale, că probabil o să ne urmărească. Salut, mulțumim frumos, follow, share, subscribe, tot ce vrei. Te salutăm, știm că ești din Brazilia, ne-ai spus că ești din Brazilia. L-am întrebat dacă știe pe Marius Nicolae, că a jucat la Sporting Lisabona. Nu. Nu știu pe Marius Nicolae. Nu sunt portughez. Zic că îmi pare rău. Marius Nicolae, mare jucător la Sporting Lisabona. A fost coleg cu Cristi. Cu Cristi al lui Ronaldo. Mare talent. Bă, cred că am știut pe unde mergem. Hai să vedem pe unde mergem, că ne-a luat valul pe strada Pink. Hai să vedem, strada roz. Strada roșie s-a transformat în strada roz aici. Într-adevăr fascinant. Cam toate străduțele, toate trotuarele sunt ovate. Ca primă impresie, în ceea ce privește orașul și, mă rog, urbanismul, arhitectura, mă rog, și ce-am mai observat, nu-i așa? În astea câteva oricele, e că se simte și un aer de, și anume, sărăchie. Pentru că sunt zone unde sunt foarte mulți oameni care dorm pe stradă. Sunt foarte multe zone unde e murdar, chiar dacă sunt pavele. Chiar dacă sunt cum se cheamă asta? Cobblestone, tot îmi vine să zic. Piatră cubică, așa. Chiar dacă, într-adevăr, patrimoniu, deci se vede că e o istorie a orașului. Și au fost o forță, au fost un imperiu uriaș, cu adevărat, o forță. În momentul de față nu mai e, strălucirea aia s-a disipat. Nu mai sunt la nivelul ăla. Drept dovadă și economia sau, mă rog, PIB-ul pe cap de locuitor, nivelul ăsta de unde noi cred că i-am ajuns. Poate nu sunt sigur. Poate i-am și depășit un pic. Nu sunt sigur după ultimile statistici. Dar nivelul nu mai e ce a fost odată. Bineînțeles, a fost de mult. Nu se mai compară nici atât cu Spania, unde nivelul iarăși e
cu totul altul. Dar e un oraș care trăiește clar după urma turismului. Este extrem de căutat pentru treaba asta. Foarte mulți turiști. Chiar la masă acolo la terasă s-au așezat lângă noi niște italieni. Peste tot, oriunde te uiți, englezi, britanici. E un oraș plin de turiști. Dar da, se simte și treaba asta, că nu mai e forța aia de altă dată. Dar asta e. Vremuri bune, vremuri mai puțin bune. Vin, trec, imperiile dispar, apun, se nasc altele. Și tot așa, cicluri în natură. Așa cum probabil și noi ca omenire urmează sau suntem pe cale, nu se știe. Nu se știe. Vedem că nu ne îndreptăm spre paremise. Că nu ne îndreptăm spre sau nu evoluăm. Pare că ne îndreptăm spre apus. Dar vom vedea. Există chestii din astea prin tot orașul, care sunt niște grafitiuri combinate cu tot felul de materiale din astea de construcții. Și nu știu foarte mult despre tipul ăsta, dar am înțeles că este împânzit în tot orașul. Artistul ăsta face tot felul de opere din astea super frumoase. Cum îl cheamă? Ăsta e artistul. Și acolo e un alt artist. Am ajuns și la fabrica de paștei de nata Mantegaria. Aici e. Deja am achiziționat 4 bucăți și acum o să le și degustăm. Let's go! What do we have here? Sunt calde. Dar unele sunt negre și unele sunt albe. What the fuck? Adică ce se întâmplă? Nu știu, mamă, hai, pune toată scurțișoara acum, că asta e o mănânc eu, calmează. luăm și acasă dacă e ceva. Vreau să spui dacă e bună. Uite, aici o prepare, fii atent. Deci ăsta e restaurantul și aici, uite, poți să vezi. Și acolo e baia. Și aici, uite, o prepară fix în fața noastră aici. Băi, băiatule, așa ceva. Mamă, dar uite, sunt și niște de alea, vezi acolo, sunt alea simbișuri din alea, și căznuci alea de acolo. Unele peste altele, Ah. față în față, ca să se răcească. Se iubesc și ele. O pastigginata peste o altă pastigginata? Mai naște o pastigginata. Era melodia aia de la Delia. Copiii fac copii. Ia. Bună rău. E bună rău? Rău sau? Rău. Ia uite, dar... Uite. Nu. Uite. Hai. Fă-ți hatărul. Aș putea să mănânc 10. 10. Hai mă, dă și mie o gură. Dă-mă și mie o gură. Dă și mie o gură, ia. Oh my god! Îți dau cum am băgat-o pe care în gură. Dă-l la pachet, nu? Dă-l mai la pachet. 20, vă rog. 20. Senzațional. Revenim deci. Bombă.
No comment. No. Dacă veniți în Lisabona, nu veniți pentru sandvișuri cu tentacule, cu nu știu ce. Veniți pentru din asta, din asta, pastești din asta, din asta, în caz numai din asta. Nu vă crește glicemia, nu vă îngrășați, nu vă nimic. E numai paradis. Cum se zice? Paradiso. Bă, deci e super bun. Fabrica de pastești din asta, cum se cheamă? Madrugada, nu știu cum se cheamă. Uite aici. Aici. Mantegigagaria. Da. Deci oamenii ăștia țin deschis până la 12, cred că în fiecare zi. Și o chestiuță din asta e 1,30 € și e extraordinar de bună. Eu cred că o să o... După ce ne-am giftuit bine cu 2 de fes. Da. Pastești din nata excepționale. Am zis să facem și o mică plimbare înainte să ne punem la somnic, să ne liniștim un pic burticile. Și așa că vom merge spre districtul ăsta, Bairro Alto, care e un cartier construit cumva în afara zidurilor medievale, deci ale vechii cetăți. Undeva prin secolul XVI este districtul de sus, mă rog, este chiar pe colină, chiar pe un deal în cele 7 și e renumit pentru viața, pe aici dreapta? Nu. E renumit pentru viața de noapte, pentru faptul că sunt foarte mulți artiști pe strada asta. De fapt, pe stradă, în cartierul ăsta, de fapt am trecut, l-am străbătut în drum ce mergeam spre masă. Și erau foarte mulți artiști, într-adevăr. Amy Winehouse, Sting, ne-am întâlnit cu câțiva. Și acum am zis, hai să vedem și străduțele, că sunt destul de multe străduțe acolo, cu pavaje frumoase, cu clădiri frumoase, arhitecturale, deloc simetrice, total. Pe aici? Mersi că îmi zici, la fix. Și să vedem cum se prezintă la oră de seară. Probabil vom mai trece și pe zi. Să vedem. Hai, nu. Asta este Rua de Rosa, nu? Asta este, da, Rua de Rosa. Scrie acolo sus pe zidul ăla. Și Rua de Rosa, ci că ar despărți cartierul ăsta în două. Ce părere ai? Asta e așa, răpânată. Ei, e în construcție. După ce a picat Imperiul, acum reconstruiesc ușor, pas cu pas. Da, nu e... E într-adevăr, mie mi-amintește de ce mi-amintește? Mi-amintește un pic de Malta. Din punct de vedere al arhitecturii clădirilor. Nu? Nu? Nu prea, nu? Mie da. Mai degrabă Un... cauza așezării străduțelor, hotelulețe, nu știu ce. Balcoanele astea drăguțe. Da, nu este un cartier al boemilor, mă rog. Așa e recunoscut. Mulți artiști, cluburi de noapte, chiar și cluburi de noapte. Cam asta ar fi plimbarea noastră. Mai facem câțiva pași și mergem spre somnic. Ăștia am fost noi în prima seară. V-am pupat!
și mergem spre pat!